mă poziționez eu pe mine acum într-o atitudine superioară. Mă doare chestia asta. Mă doare că am ajuns ca franceză aia care trec sute și mii de oameni pe o stradă din centrul Parisului 9 ore și nimeni nu se oprește de bună căsură. Mă doare că nu mai avem dragoste de adevăr și de oameni. Mă doare că fiecare e cu părticica lui, cu pocăința lui, cu familia. Noi să fim bine. Domn, după noi potopul, nu contează. Să băște, lasă, problema lor. Serios? Oameni buni, mor lângă noi oameni. Cad oameni care pot fi resuscitați, cad oameni care pot fi reabilitați. Uneori ascultați-mă, un om căzut și de ce are nevoie? N-are nevoie de cuvinte, n-are nevoie să-l evanghelizezi. Și de ce are nevoie să stai lângă el? Să spui, bă, uite, stai lângă tine, hai să stăm la o cafea. Și tot ce pot să fac pentru tine, spun doar atâta, mă rog pentru tine.